Bun găsit și bine ați venit la primul episod al podcastului Nuanțe Blu Albastre, un proiect care nu ar fi putut fi realizat fără ajutorul prietenilor noștri de la Alexandrion Group. Este început de weekend și cum altfel să savurăm o seară frumoasă fără a savura un vin de la Prahova Valley, vin extraordinar, un rozé exact așa cum trebuie pentru o seară magică, înainte de poate etape de fotbal și meciuri frumoase. Alături de mine am pe cel care a inițiat tot acest proiect, pe cel care a creat această echipă și cel care îi duce sufletul mai departe. Alături de mine este George Ghiță, președinte al Oil Friends. George, bine ai venit! Salut, Eddie, bine te-am găsit! Mă bucur că m-ai invitat astăzi, sunt chiar onorat! Iată, uite, ne aflăm acum la primul episod. Un prim episod greu, un prim episod plin de emoție, plin de sentimente. Este, cred că, primul podcast al unei echipe de mini-fotbal, așa e? Din ce știu, da. Și cred că ai zis bine cu emoția. Emoțiile ne acaparează pe toți și trebuie să le lăsăm deoparte. Pentru că podcastul acesta, eu de la el am așteptări foarte mari și îmi doresc să aibă o viață lungă, probabil că tot să țin și echipa noastră. Este un vis devenit realitate? Cu ajutorul tău, cu ajutorul domnului din spatele camerei, Mihai Voicilă, de la PH Sport, cu ajutorul tuturor sponsorilor noștri, în special prietenilor de la Alexandrion Group, cu ajutorul Daniel Dumitrache, am realizat într-un final și acest vis. Da, este un vis împlinit. Pentru chestia asta trebuie să ce unim un pahar. Cius. Doamne ajută, la cât mai multe. Cred că îl beau la final. Pe tot. Mi se pare corect. George, de unde pasiunea? De unde gândul? De unde numele de Oil Friends? De unde sufletul? De unde patima? Și de unde tot acest preambul? Eddie, povestea este începută cu mult înainte de anul 2019, când a plecat Oil Friends la drum, dar să o luăm, practic, cum am spus, cu începutul. Era anul 2010, sezonul 2010-2011, dar în 2010 am pornit la drum, copil fiind, cu ajutorul lui Marius Popa, care încă se află pe grupul nostru, un moderator de la un post de radio din Ploiești. Am făcut o echipă atunci și am înscris-o în Liga Mini Fotbal, tot în Liga B, practic m-a plecat și Oil Friends. Acea echipă a purtat un cu totul alt nume, s-a numit Furnizor Ploiești, apoi Alpha Team, avea culorile galbene, practic să ne diferențiem de cu toate echipele din Ploiești și din țară la acel moment. Numai că acea poveste este puțin tristă, echipa nu a mai reușit să termine sezonul respectiv și de asta spun din cauza factorului financiar. Cred că a decedat între ghilimele cu trei etape înainte de final și de acolo a plecat toată chestia asta a mea cu Oil Friends. Peste ani, arc peste timp, am decis să reiau eu acest proiect, ușor, ușor, și dorința a fost să întemeiez tot cu prieteni de pe stradă. Eu fiind cel mai mare dintre ei, numai că ne lipsea un singur element, portarul. Deci eram practic toți componenții de pe acea stradă unic în acel moment în țară. Greu să găsești un portar pe stradă, Sorin Arhiv? Da, greu să găsești. Cred că există la piață la noi un portar. Atât maxim, nu? Apără florile. Apără florile, da. Am înțeles. Da, este destul de dificil să găsești. Cred că e, de fapt, nu neapărat pe strada noastră. E cel mai dificil la mini-fotbal să găsești un portar. Bună, dar până să trecem la chestia asta, spune-mi... Ok, ai vrut să creezi o echipă, ai vrut să creezi un grup, ai vrut să creezi un vis și l-ai creat, în regulă, dar de ce mini-fotbal și nu fotbal? Nu era mai simplu fotbal? Adică toți ne jucăm fotbal, toți știm foarte bine că sunt echipe, atâtea echipe, la Liga 4, la Liga 5, la Liga Județeană și etc. De ce nu fotbal pe teren mare și atât? Stai să termin... Nu ți-a plăcut iarba? Nu... Mi-a plăcut iarba artificială. Am înțeles. Nu. Stai să termin cu povestea ca să ajungem și de unde numele de Oil Friends. Oil Friends provine de la o fostă rafinerie, Oil Fiți. Practic eu atunci căutam numele echipei și culorile. Culorile au fost alese primele, bleu albastru. Ce te-a inspirat? Cerul. Era pe timpul zilei și în timpul serii a venit numele, pe timpul zilei am găsit culorile. Într-o zi de noiembrie tristă, când practic și îngerii stinau lacrimile în batist. Am de unde știi tu? Eu așa spun, că așa simt. Am da, numele provine de la Oil Fiți, ți-am spus, o rafinărie în perioada interbelică, din ce mi-amintesc, cred că înființată, sau din ce am citit mai exact, de olandezi și englezi pe timpul acela. Am separat numele Oil și Fiți și am alcătuit Oil cu Friends. Dar de unde această rafinărie? De unde numele de rafinărie? De cum te-a dus capul? Cum te-a dus gândul? Putea să fie Lukoil, putea să fie Astra, putea să fie orice altă rafinărie. De ce Oil Fiți? Am vrut să mă asociez
asociez cu spiritul acesta petrolier al orașului, este orașul aurului negru, practic. Și așa a început totul. Oil Friends, bleu albastru, i-am dat o culoare secundară albă. Practic, albul la noi simbolizează acuratețea. Mi-am dorit tot timpul să fie o echipă curată, nepătată, fair play. Bineînțeles, sunt bibată de fair play. Pacifistă? Pacifistă, da, e tot timpul. Dar nu când vine vorba de rezultat. Acolo nu putem fi pace. Da, corect. Pacifiști, nu? Pace și război, de left all stay. Exact. Da, cam asta este povestea între ghilimele. Dar m-am întrebat toată de povestea asta când am vorbit la telefon. Dacă ți-am amintit, lasă-mi întreb conversația. Mi-aduc aminte, cred că era târziu și cred că aveam un Prahovaveli pe masă și probabil negru. De acolo... Da, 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 negru, negru, de data aceea și cred că de acolo s-au schimbat lucrurile. Sau poate aveam whisky-ul ce l-au scos prietenii noștri de la Alexandria, whisky-ul românesc, chiar vă invit să-l încercați. Bun, hai să revenim la ale noastre. Spune-mi, te rog, ideea asta cu mini-fotbalul. De ce mini-fotbal și nu fotbal normal? De ce nu 11 contra 11 și ai ales 6 contra 6? Alt format, alt fenomen, oarecum nou pe vremea aceea în România și mai ales la noi în județ. Ok, erau câteva echipe puternice, dar cam atât. Da. De ce fotbal nu pe teren mare? M-am lovit de o problemă în copilărie pe timpul junioratului. Am făcut o bună parte a junioratului. M-am lovit de o problemă care există și în ziua de astăzi. Și anume, să spun, nu aș vrea să forțez numele mită. Sunt acele atenții ale părinților către antrenori, acei părinți de bani, gata să spun așa, care nu își lasă copilul să se dezvolte sau să arate ce capacitatea lui și pur și simplu vor să-i alungească aripile și mai mult, deși poate acel copil nu este talentat, iar alți copii din familii provenite din familii mai puțin nevoiașe sunt mult mai talentați. Și am trăit pe propria piele un astfel de moment când jucam la compet. În timpul săptămânii listele erau făcute cu titularii pentru etapă și când venea weekendul să jucăm, am văzut cu ochii mei când un tată a scos o atenție pentru antrenor și m-a dezgustat acest lucru. Eram în timpul școlii, jucam fotbal și în curtea școlii, practic de acolo cred eu că a început mini fotbalul și această pasiune, dar regulile au evoluat. Și am zis să continui cu școala și să mă dezic de fotbal și să mă dedic în totalitate fotbalului pe teren redus. Deci să spunem că ai suferit o oarecare dezamăgire și care ți-a alimentat această pasiune. Da, este o dezamăgire și sper că, ți-am spus, sper să nu mai existe în momentul de față, dar eu văd că mai există. Nu neapărat că o văd eu cu ochii mei, o văd că sunt mulți copii talentați, sărăcuți și nu ajung unde trebuie și nu sunt sprijiniți. Iar de altfel și cred că și această cădere a fotbalului românesc, eu nu mai urmăresc de mulți ani acest fotbal al nostru pentru că nu am ce să văd. Din auzite știu că e destul de jos. Așa, România ca națională nu mai face performanță pe care a făcut o generație de aur. Și văd că a făcut performanță națională României la mini-fotbal. De altfel că a ieșit și campionul mondial anul trecut. Bine, nu putem totuși, acum trebuie să fim și realiști, nu putem totuși să comparăm, pentru că mini-fotbalul nu este la fel de expus. Fotbalul se joacă încă de acum 100 și ceva de ani. Corect. La un nivel înalt sunt altfel de tehnologii implicate, sunt altfel de resurse care se curg așa în acest fenomen și practic este cu totul și cu totul altceva. Fotbalul este într-adevăr o industrie, unde se joacă pe bani mulți rău de tot și sunt performanțe mari și sunt sacrificii mult mai mari ca la mini-fotbal. Mini-fotbalul este ceva, într-adevăr, noi am obținut o performanță frumoasă și am câștigat un premiu pe meritul nostru și pe munca noastră, dar un premiu care ne face mândri că putem performa și în alte domenii. În schimb, adevărul este că fotbalul este cel care este rege în sport, sportul rege, să spunem așa, la noi în țară. Da, într-adevăr, ai spus bine acest lucru, dar cred că, uite, ca și în afară mini-fotbalul sau ca și în futsal, de altfel, eu zic că se va ridica foarte mult. Este într-o continuă ascensiune. Făcând un exercițiu de imaginație, cum se juca la noi, să ne rămânem pe plan local, cum se juca în Prahova și cum se joacă acum, nivelul a crescut. Evident. Și cred că o să crească și mai mult. Sunt deja din ce în ce mai multe echipe competitive care joacă pentru titlu, pentru locul 2, pentru locul 3, pentru că, iată, putem să mergem la turneele naționale chiar și cu 3-4 echipe, nu? Da, 3-4 echipe, depinde și de coeficient. Fiecare județ are un coeficient. Cum practic. Cum stăm așa din cunoștințele tale, cum stăm ca și coeficient noi Prahova? Eu știu că suntem pe locul 7, la o mică distanță de locul 6. E un lucru destul de bun, dar cred că se poate și mai bine.
Echipele... Care este cel mai bun județ? Este Galațiu, din ce știu. Galațiu sau Mureșu, ceva de genul. Cred că Galațiu. Cei care și câștigă de altfel. Galațiu au câștigat... Cei care și câștigă de altfel titlul național. Da, da, da. Au câștigat titlul național Galațiu, Ajax Dulcisimul recent și cred că ei au trecut pe primul loc. Asta cu cifre mă preocupă mai puțin pe mine. Cifrele nu prea mă interesează. Mă interesează practic calitatea proiectelor și cam atât. Și că tot vorbim de calitatea proiectelor, vreau să te aduc din nou la nivelul gazonului. Tu uneori mai și joci în cadrul echipei, chiar dacă ești el prezidente. Mai și joci, mai și activezi. Și ai un tricou, să spunem așa, care în anumite situații te avantajează. Și îți explic și de ce. Tu ai pe spate numărul 13. Atunci când dai gol, îl consider o, ce noroc este. Atunci când ratezi, domne, am numărul 13 pe teren, pe tricou ăsta a mai rămas, e ghinion, asta e, mergem înainte, nu? Sau cum e la tine? Nu, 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 nu. N-a fost o întâmplare acestă 13 pentru mine, da. Ca să o luăm cu începutul, mai joc atunci când îmi permite, să spun, foaia de joc, când ai noștri colegi nu sunt în formație completă, când primești șanse de la domnul antrenor Robert. Da, îți dă șanse? Da, îmi dă șanse. Așa și așa? Îmi dă șanse la viață. Îmi place să aduc un aport echipei. Și eu crezi, că, de... crezi că atunci când intri pe teren faci diferența? Nu, nu sunt la fel de... Nu, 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 stai puțin, nu sunt la fel de pregătit ca ai mei colegi. Ai mei colegi joacă de pe teren mare, au antrenamente, nucleul este pe teren mare la o echipă, restul sunt împărțiți, dar conform cifrelor pe care le-am în acest sezon, chiar sunt, să știi că sunt foarte mulțumit. Numai că la mine e o chestie aparte acest loc în echipă. Nu mă autoimpun, să știi. Îmi place foarte mult, de la început am avut mentalitatea asta, când mi-am creat echipa, să rămân eu pe margine, cedându-i locul unui coleg. Care poate face o treabă mai bună. Este adevărat și aceasta, sau poate nu. Da sau nu, știi? Depinde. Suntem prinși aici. Ai încercat vreodată, acum, scurtă paranteză, scuză-mă că te întrerup, ai încercat vreodată să intri și în poartă, adică să își cedeze cineva care apără în momentul de față la el fără să-și cedeze locul, crezi că te-ai descurcat mai bine? Păi, n-ar fi o problemă, putem să încercăm, adică vorbesc cu cel care apără în momentul de față și cu portarul de drept și dacă e, putem să încercăm și așa. Adică trebuie să vorbim cu titularul de cu Petru, nu? Da, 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 exact. Nu e lângă noi acum, că sigur m-aș fi lăsat. Este un băiat deosebit și mă lasă. Dar și când îmi place să apăr cel mai mult? Pe zăpadă. Pe zăpadă? Da. Uh-huh. Dar cui nu-i plăcea? Corect și asta, dar mi se pare ciudat să aștepți așa iarna doar ca să intri în poartă. Și ce, adică pe timp de vară e prea cald sau ce? Și ce mare problemă avem noi? Că nu mai ninge în România. Nu mai ninge în România, purtăm mănuși degeaba, practic. De ce ai nevoie ca să creezi o echipă de mini-fotbal? Băi, păi sunt mai mulți factori aici. Ai nevoie, în primul rând, de oameni. Deci hai să o luăm... ai nevoie de un echipament, ai nevoie de ce ai nevoie? Nu, în primul rând ai nevoie de organizare, de oameni, okay. De oameni, așa, pe urmă ai nevoie de factorul financiar. Și aici factorul financiar se împarte în mai multe lucruri. Cum ai spus, echipamentul, ai nevoie de niște mingi de încălzire, sunt cheltuielile de joc, pentru că aceste jocuri la noi pe plan local, cât și pe plan național, se plătesc, da? Sunt niște taxe impuse de federație. Ai nevoie de sănătate, în primul rând. Sănătatea jucătorilor este cea mai importantă. Fără ea, cred că nu ar exista niciun sport pe pământul acesta. De noroc. Fără tine ar exista mai nimic fără sănătate. Păi, tocmai, da. De noroc, de răbdare. Răbdarea, cred că, este un factor. Tu, când ai creat echipa, de ce ai avut nevoie? Ai avut nevoie de oameni. Ok, oamenii au venit. Ai avut nevoie de bani. Ok, banii i-ai făcut rost cu greu, știm foarte bine, până să ne vină oamenii ăștia lângă, a fost greu și foarte greu. Știm foarte bine, toți jucătorii de la Oil Friends nu au niciun fel de remunerație, noi jucăm din pură pasiune, din pură plăcere, n-am avut niciodată prime, n-am avut niciodată salarii, probabil cu voia lui Dumnezeu vom avea vreodată, pentru cine ne ascultă, dar noi o facem din pasiune și din plăcere și din prietenie. Cât de greu să-i ții așa strânși, legați, apropiați, face eforturi sau sunt ei de așa natură, mă rog, suntem noi, ca să mă includ și pe ei aici. Am avut norocul de oameni buni, pot spune, și le mulțumesc și aici te includ și pe tine, le mulțumesc tuturor. Știi care este cheia de a ține un grup? Cred că și micile întâlniri după meciuri este o cheie destul de importantă în acest angrenaj al nostru, de altfel ca și la alte echipe, să știi. Este nevoie de a le arăta respectul tău. Eu respect și țin la fiecare în parte
Și dacă m-ar întreba cineva la finalul sezonului care gol ți-a plăcut din stagiunea aceasta, cred că toate mi-au plăcut. Pentru că toți sunt colegii mei, toți sunteți... Deci tu acum, dacă te-aș întreba care este cel mai bun jucător din cadrul echipei, n-ai putea să spui, dai un răspuns. Adică n-ai... Nu, țin la fiecare în parte, toți sunt, pentru mine sunt egali. Cred că acesta este secretul de la Wild Friends. Și până la urmă n-ar putea unul fără celălalt să fie bun. Nu, păi de-aia este sport de echipă până la urmă. Wild Friends trebuie să rămână la nivelul de idee de Wild Friends, adică echipa noastră de prieteni, uleioși câteodată. Uleioși câteodată? Uleioși câteodată. Adică scăpăm din situații critice, nu știi, sau? Nu știi, m-am uitat să spun o chestie mai de mult. Când am făcut rezervat de denumire la echipă, când am înființat clubul sportiv, m-a tot întrebat respectiva persoană de acolo cum traduce Wild Friends. Și am spus prietenii petrolului. Nu, eu cred că e bine să spunem prietenii uleioși. Și am spus atunci ce o celebră companie de ulei de Floia Sora din România, dar nu e cazul acum. Și a spus, eu mă referam la vin. Cred că avem vin în față. Am înțeles, dar bine, vezi tu, dacă nu, poate nu ești chiar așa mare consumator, nu știi exact cum se traduc aceste epitafe și aceste metafore și așa mai departe. Exact. Zi-mi, tu ești persoana care este responsabilă cu toată activitatea pe planul media, tot ce înseamnă social media, tot ce înseamnă statistici, tot ce înseamnă poze, tot ce înseamnă alături de partenerul nostru pe HSport, tot ce înseamnă postări și materiale și tot felul de grafică și așa mai departe. De unde îți vin atâtea idei? Care este fundamentul din spatele acestor lucruri? De ce o faci? Crezi că te ajută? Te-a ajutat? Te va ajuta? Păi, eu fără al nostru vicepreședinte Cătălin Fălcescu n-aș putea. El este totuși fotograful echipei și el mă ajută foarte mult. Având pozele de la el, mi-este foarte ușor să facă toată grafica pe care o am. Bine, m-am și antrenat. În anii care au trecut m-am antrenat foarte mult, fiind pasionat de design și am îmbinat cu marketingul sportiv. Și vin de la sine toate postările. Îmi place foarte mult să creez, îmi place ca echipa noastră să se diferențieze foarte mult, să fie unicată. Este unicată? Ar însemna să ne lăudăm. Mai are vreo echipă podcast? Iar, mă pui într-o situație. Mai are vreo echipă podcast la mini fotbal? Nu ne lăudăm, întrebăm, spunem. Eu te întreb, tu mă răspunzi. Nu, din ce știu, nu. Nu. Iar referitor la postări și social media pe care noi o avem la acest nivel, la care am ajuns în prezent, din ce am văzut, nu, dar și ce mă bucură foarte mult, mă bucură că și alte echipe, atât de la noi din Ploiești, cât și din țară, vin tare din spate. Asta spun, asta nu este un motiv de laudă, nu este un lucru pe care noi îl facem ca să încercăm să fim mai buni sau în fața voastră să părem extraordinari și frumoși și deștepți. Atâta tot că doar prin acest fel de pionierat putem noi inspira pe alții să vină și mai puternici. Pot și alții să vină cu alte idei și cu alte proiecte frumoase care să ajute minifotbalul să se dezvolte, pentru că asta este important pentru noi toți cei care activăm în acest fenomen. Este corect ceea ce spun? Foarte corect. Nu este vorba de laudă, este vorba pur și simplu de motivație. Să ne motivăm unii pe alții, să devenim mai buni și să fim o mare familie. Și aș dori să mai completez aici ceva. Este vorba și de muncă. Să știi că e foarte multă muncă în spate. E și puțin stres. Deci nu e numai muncă pe teren, nu? Este muncă și în spate de teren, și în afara terenului. Lucrurile din afara terenului se văd foarte frumos, dar lumea nu știe câtă muncă este și practic un singur om stă în spatele acelei munci. Eu mi-aș dori să mai vină cineva lângă noi. E destul de greu, practic, eu m-am gândit și e destul de greu să aduc un voluntar, dar să știi că cred că o să mai vină oameni lângă noi, oameni frumoși și oameni capabili să înțeleagă acest proiect și să vedem, cum am spus la începutul acestui podcast, cât va rezista până la urmă această nebunie a noastră a tuturor. Să sperăm că va rezista cât mai mult și că din ce în ce mai mult va deveni mai apreciată și vom strânge mult mai mulți oameni lângă. Zi-mi, care este cea mai frumoasă amintire pe care o ai în minifotbal? Aici te referi strict la Wild Friends sau de-a lungul anilor cât am activat eu? Este podcastul lui Wild Friends. Unde ai activat, nu ne interesează, sincer. Cea mai frumoasă amintire, să știi că este promovarea. Când am promovat din eșalon în secund. Am ajuns, cred că, la vreo 7 dimineața acasă atunci. A fost drumul lung?
Nu a fost drumul lung. S-a stat departe atunci. S-a lungit. Deci cu cât mă duceam mai aproape de casă, cu cât ajungeam mai aproape de casă, cu atât el se lungea. Nu, a fost un vis pe care l-așteptam de 11 ani, să știi. Pentru că, cum ți-am spus mai devreme, echipa din trecut a decedat, pot să spun, să folosesc acest cuvânt, a promovat în detrimentul nostru Vispeș, care este chiar singura echipă din Pleș care a câștigat titlul național, și cu o altă echipă, Eliama. Noi am antrenat pe 3 și după 11 ani mi-am îndeplinit visul. Eu vreo 3 zile atunci, la acea desființare, am suferit. Și a fost ceva wow pentru mine, promovarea aceasta. Da, cred că e cea mai frumoasă amintire. Ți-am spus, orele pierdute. Și după ce e promovat, a fost un an greu? Pot spune că a fost un tur de campionat greu. Noi suntem la al doilea sezon în Liga A. Acum, sezonul trecut a fost un tur destul de greu, cu suișuri și coborâșuri, dar returul a fost fantastic, pentru că am legat 10 victorii din 11 meciuri, practic 10 victorii și o înfrângere. Și s-a schimbat? De ce s-a întâmplat această schimbare? În care a fost declicul? Da. Care a fost triggerul? Păi, declicul a fost, cred că marele merit pot spune că a fost venirea lui Vali Lazar. A adus un plus. Da, a fost un plus atât ca suflu, pot spune, ca valoare în echipă, ca atașament, determinare, și a venit cu niște chestii bune în vestiar. Este Vali Lazar liderul echipei? Nu. Să spun cu mâna pe inimă. Avem un lider al echipei și acela este capitanul echipei, Claudiu Stoic. Și o spun pentru că nu pentru că am plecat la drum cu el și a rămas ultimul mohican. De fapt, mai este încă unul. Bine, ultimul e practic primul mohican. A rămas ultimul prim mohican. Ultimul prim mohican, okay. Da, e bine spus. Dar nu, pentru mine liderul rămâne Claudiu Stoica. Dar Vali Lazar, da, are un cuvânt greu de spus în vestiar, ținând cont de personalitatea pe care o are și caracterul aparte pe care... Caracterul lui aparte, faptul că este uneori foarte relaxat. Poate putem spune un pic zeflemist. Da? Ajută acest lucru în momentele alea de, în situațiile alea critice, de stres maxim, de tensiune maximă? Ajută Vali Lazar atunci când vine relaxat și spune, poate face o glumă, poate în timpul meciului, mă refer, poate aduce un zâmbet pe fețele noastre și atunci ne relaxăm și noi, corect? Da, Vali este omul cu glumele în vestiar. Vali este omul care aduce calmul în teren. Este omul care ne-a făcut să ne atașăm, pot să spun, între ghilimele, de arbitri. Noi nu am avut certuri cu arbitri până acum și nu cred că o să avem de acum încolo, pentru că ne vedem de treabă. Da, este un plus. Vai, Lazar este un plus. Cred că a fost un plus și la echipa de pe teren mare, unde a activat cu foarte mulți ani, și la alte echipe de altfel, dar la noi este un mare plus. Vai, Lazar. Vali Lazar, Vali Lazar. Da. Noroc cu Vali Lazar, nu? Păi, bine, stai, n-a venit el și a jucat de unul singur. Au venit și alții în acel retur. Da, dar ai spus că ăsta a fost declicul. A fost declicul, da. Nu este niciun fel de problemă. Nu, sunt un om sincer și recunosc. A fost, dar nu l-am adus eu, trebuie să recunosc. Nu mi-asum eu meritele acestea. În regulă, am vorbit despre cel mai frumos moment. Trecem, firește, la cel mai urât moment. Care a fost cel mai urât moment? Ai spus de decesul echipei. Da, acela a fost un moment urât. Dar ca să revenim acum în acest prezent... Nu, hai să spun un moment urât, hai să spun o dezamăgire pentru mine. A fost, știi și tu că ai făcut parte, practic, vara trecută la acel turneu din echipa noastră, la Cupa României, la Sibiu. A fost primul turneu la care eu am activat. Nu, a fost, de fapt, cred că prima mea interacțiune cu Oil France. Vezi, deci te asociezi foarte bine cu Oil France, că și Oil France a scos capul la primul turneu oficial tot vara trecută. Probabil că avea și nevoie de un portar pe măsură, nu? De Petru. Da. A fost o dezamăgire, să știi, pentru mine. Pentru că am fost eliminat de echipa aceea din Constanța și cred că puteam să facem mai mult. Dar să știi că un loc 6, din 96 de echipe e destul de îmbucurător. E o mică performanță, sferturile de finală, și să jucăm și finala pentru Soca. Țin minte, a fost un meci câștigat la penaltiuri. Atunci a rapt Petru penaltiul decisiv. Nu, hai să nu ducem telespectatorii sau cei care se uită în eroare. Tu l-ai apărat și îți mulțumesc că ai făcut o partidă mare atunci, și numai penaltiu ți se datorează, toate paradele din acel meci, care se află pe Facebook, până la urmă, pe pagina federației, și cred că se pot vedea multe lucruri frumoase acolo. Bun, deci acela a fost cel mai dezamăgit, că n-am putut să trecem mai departe. Și totuși o performanță bună pentru o echipă care acum 2 ani de zile, sau mă rog, 3 ani de zile, să spunem așa, juca în eșalonul secund. Da, este, da, e acela. Puteam să fim un fel de Leicester, nu? Leicester City, puteam să ajungem. Leicester, Union Berlin, exemplele pot continua.
Da. Cine a fost zălanul din România care a promovat și a ajuns departe? Oțelul Galați. Oțelul Galați. Da. Nu, am vrut să mă asociez un pic cu Unirea, că are coloret acolo. Am înțeles. Da, e asta, cam asta a fost, da. Spune-mi despre obiectivele echipei pe care le are Oil Friends în momentul de față, pe care ți le dorești tu, de fapt. Pentru că poate fiecare are obiectivele lui... Să știi că pentru mine principalul obiectiv este și va rămâne în continuare existența echipei. Oil trebuie să rămână în viață, este principalul meu obiectiv de încă, de deci când am obiectivul tău e sustenabilitate. Exact. Și nu aș vrea să mă ascund acum după cuvinte. Cred că oricine, dacă ar munci la proiectul său, mai mult sau mai puțin, adică știu că oamenii, unii muncesc mai mult, alții mai puțin, nu cred că este cazul să ne mințim că ne dorim și trofee. După atâtea lucruri frumoase realizate, e normal să ne dorim și trofee. Poate ajunge Oil Friends să se susțină de una singură, în sensul în care să producă astfel încât să continue fără a avea parte de investiții, adică din partea voastră, a celor din interior. Să știi că da, păi uite, asta ajungem iar la, sau să revenim la marketingul nostru. În momentul când noi am lansat prima bere oficială a unei echipe de mini-fotbal și pe a doua și sucul oficial, a fost un boom. Pentru că lumea, din curiozitate, omul în general este curios, a încercat produsele noastre și am primit 10 din 10 la beri. La suc mai puțin, că l-am scos foarte, foarte, în număr foarte mic, foarte rar de altfel. Și la fel, am primit și acolo. De colecție? Nu neapărat de colecție. Da, este posibil să spun și de colecție, dar berea fiind artizanală, românul în general nu este învățat cu berea artizanală, iar la fel și sucul de altfel este un suc vegan, o cola vegană. Și a fost plăcut la gust pentru toată lumea. Dacă revenim iar la autosustinere, să spunem așa, cred că te referi la factorul financiar. Exact, vorbesc. Evident. Am supraviețuit în... Și nu numai la factorul financiar. Putem să spunem chiar că la un moment dat sau altul componenții ai echipei vor pleca inevitabil, pentru că așa este cursul vieții și atunci Oil Friends trebuie să fie o echipă la care lumea vrea, jucătorii vor să vină, la care jucătorii vor să joace și automat prin lucrul ăsta este tot un fel de sustenabilitate, pentru că atâta timp cât jucătorii pleacă vor veni alții, dar alții la fel de buni sau poate mai buni și mai valoroși și tot timpul să existe un circuit astfel încât să rămână o echipă de tradiție. Cred că este un scop și acesta. Uite, din punctul tău de vedere, cum privește lumea Oil Friends? Lumea... Vrei un răspuns sincer sau un diplomat? Un răspuns sincer și după aia îl transform eu într-unul diplomat. O bună parte a oamenilor privește pe Oil Friends cu invidie, să știi. O simt pe propria piele, de altfel și la ultimul meci pe care l-am trăit destul de rău. Dar să spun și diplomat, o tratează și cu respect. Adică un respect pe care și l-a câștigat de când a activat din Liga B, când am avut acea luptă la baionetă cu Arhivarul. Și a ajuns Oil Friends o echipă care să se teamă adversarii? Păi, ținând cont că una dintre echipele noastre cu care ne batem în campionat după un meci a făcut antrenament, din ce am auzit, cred că da. A ajuns Oil Friends o echipă care echipele, adversarii să intre în teren și să joace poate și fotbal, dar să mai joace și alte sporturi în timp ce joacă fotbal, ca să poată să ne combată? Păi am spus mai devreme, recent la ultimul meci pe care l-am jucat, da, s-au practicat și alte oare sporturi. Ce sporturi? Săritul corzii sau poate box? Săritul corzii, kickboxing și nu mai știu ce sporturi de contact mai sunt pe planeta asta. Da, iată, mai sunt și momente de genul acesta. Care este cel mai mare rival, dacă tot vorbim despre, dacă am intrat în zona asta? E mult spus cel mai mare rival. Dacă dăm iară înapoi timpul, cred că plecând braț la braț cu Arhivarul în această luptă, aș putea să spun că o echipă, una dintre echipele noastre cu care ne batem și ne vom bate mulți ani de acum încolo, este Arhivarul. Dar ca sistemă. Pentru că jucătorii nu mai sunt aceiași. Da, jucătorii nu mai sunt aceiași. Ca entitate, pot spune mai exact. Dar rivalitate nu avem cu nimeni. Competitoarele noastre, cred că își doresc asta, nu știu, așa simt eu. Ele se consideră rivale cu noi. Eu nu mă consider rival cu nimeni. Eu, ca formator al acestui grup, nu am un rival. Noi trebuie să fim o echipă curată și să ne vedem în continuare de treaba noastră. Ai vorbit de ultimul meci cu Oil Friends.
cu MFC. Da, etapa l-ai trecut. L-ai trăit după margine, n-ai jucat. Da. Preferai să joci? Da. Preferai să ai apărători? Nu, nu fug de contacte, nu. Am fost faultă la viața mea de foarte multe ori. Cum ai trăit? Și... cum a fost meciul? Ce ai simțit? Păi l-am trăit doar pe jumătate, la pauză am plecat. Dar nu din pricina scorului, am plecat pentru că s-au adunat foarte multe în sufletul meu. Am primit, și nu mă ascund că sunt camerele acum pe mine, am primit foarte multe înjurături de la componenții echipei adverse fără ca eu să le fac ceva. Tocmai din ambiție, dar este ambiția asta poate câteodată dusă prea, prea departe? Da. Este o ambiție din partea unora. Chiar m-am uitat, eu când am plecat m-am uitat pe live, pe telefon, pentru că a noastră competiție ne permite să avem meciurile filmate și am văzut că echipa noastră a fost liniștită, nu și-a văzut de treabă, dar oamenii respectivi au fost foarte înverșunați. De unde această ambiție? De unde această ambiție? Până la urmă vorbim, indiferent că ar fi MFC sau orice altă echipă, este normal să fie ambiția, este normal, noi fiind o Elferenț, fiind o echipă destul de o echipă destul de puternică, e normal să ai ambiție să vrei să-i bați, să vrei să câștigi meciul. Într-adevăr, dar hai să spun un lucru, eu văd ambiția normală, ar trebui să existe, dar să fie constructivă. Exact. Acea ambiție a lor și a celor care vor, cu care vom să mai jucăm, noi de acum încolo știi de unde provine, de la un lucru cu care eu nu sunt de acord, de la bani. Oamenii aceia sunt stimulați financiar, oamenii când văd sumele destul de mari, probabil pentru un om de rând, pe care le-ar câștiga în 40 de minute, ținând cont că un om muncește nu știu câte săptămâni pentru sumele acelea, să știi că oamenii se transformă. Și am văzut acest lucru, se văd lucrurile pe camere de filmat, se văd în viața de zi cu zi, când se strică prietenii de la bani, adică niște lucruri care nu și-au rostul pe teren și nici măcar în afara lui. La nivel local, la nivel județean, față de tot ce ai mai văzut tu, față de ce ai auzit, care e nivelul? Cum ți se pare nivelul? Păi, cum am spus mai devreme, referitor la clasament, este loc de mai bine. Este loc de mai bine și spun și de ce. Ar trebui să vină mai mult sponsor lângă echipele din Prahova pentru a ridica mult mai mult atât imaginea competiției. Ce câștigă sponsorii atunci? Sponsorii, noi cerem sponsori, haideți veniți la noi, dați-ne bani, ajutați-ne, dar noi ce putem să le oferim? Imagine. Pe asta în momentul când aduci un sponsor, trebuie să știi ce să-i oferi. Tu într-adevăr ai zis bine, îi cer ceva, dar ce-i oferi? Păi îi oferi imagine. Bun. Ca să-i oferi imagine, trebuie să muncești, să-ți construiești tu propria imagine, să muncești în acest marketing care este destul de greu, cum am spus mai devreme, o ramură foarte complicată și atunci cred că pe ambele părți vor fi mulțumite. Dar dacă tu vii doar să ceri și nu ai ce să oferi, oamenii probabil ori nu te bagă în seamă, ori nu știu, îți oferă foarte puțin. Uite să știi că, apropo de chestia asta, și mai e o chestie, urma să întreb de la una la alta, depinde și cum abordezi subiectul. Că dacă minți și tu spui că vrei să oferi acel lucru, dar de fapt nu-l oferi, acest lucru să știi că eu l-am văzut. Dar nu ce-am făcut eu, că eu nu fac niciodată lucrul ăsta. Eu asta am la o influență, asta pot să ofer. Țineam pentru o scurtă perioadă pagina unui prieten de-al meu, m-a rugat să-l ajut puțin pe marketing și din întâmplare un rival, cum ai spus tu mai devreme, da? Că hai să folosesc acest termen, a oferit un mesaj pe pagina respectivă cerând sponsorizare și a spus tot felul de lucruri, printre care că are și programe de meci și bilete. Este total fals ce a spus. Uh-huh. Singura echipă, și iar nu vreau să mă laud, dar trebuie să aduc să evidențiez acest lucru, să aduc în discuție cu care tipărește programe de meci și bilete noi suntem. Da, ok, bun. Și bilete ce? Vine lumea, cumpără bilet nu. Și altfel nu poți să intre la mesă? Ce nu, sunt biletele astea? Nu, stai să nu să înțeleagă explică oamenii. Asta ce încercam. Exact. Biletele noi le facem cu sume modice și banii proveniți din vânzarea lor și a programelor de meci, noi facem acte caritabile. În iarnă sau poate chiar și de Paște, depinde cum ne ajută sumele respective. Și oferim acele sume prin produse, nu bani cash, persoana nevoiașă, copii, etc. Da, și asta spuneam. Gesturi nobile. E loc și de așa ceva. Este loc. Putem să facem. De altfel, asta înseamnă Wild Friends. Înseamnă mult mai mult. Înseamnă o comunitate. Înseamnă anumite lucruri frumoase văzute des. Bun. Hai să trecem și la lucruri puțin mai... nu știu dacă putem să le spunem mai tabu, mai neplăcute. Ți s-a întâmplat vreodată? Ai văzut vreodată vreun blat? Ai văzut vreodată vreo intervenție a unor persoane astfel încât alte echipe să pice în dezavantaj?
Păi, contra candidatele noastre, cred că. E, știi ce, e un subiect delicat. Asta este acuză, deja. Dar nu este acuză. Nu este normal să acuzi. Dar nu, cu contra candidatele noastre uneori, să știi că mai apelează, dar nu știu dacă le și iese. Înțelegi? Nu vreau să mă ascund după cuvinte acum, dar pe țară, să știi că am mai văzut lucrurile acestea. Aici se încearcă anumite lucruri, pentru că toată lumea se cunoaște cu toată lumea. Probabil că toată lumea ar încerca, probabil că toată lumea și-ar dori să câștige și, într-un fel sau altul, este de înțeles. Problema nu este la cel care încearcă, problema este la cel care acceptă. Exact. Așadar, cel care acceptă este, pot fi arbitri. Au arbitrii vreo vină? Sunt arbitrii, nu știu, se îndoiesc, se frâng, vorba titlului cărții, brazii se frâng, dar nu se îndoiesc. Cum sunt arbitrii la noi, la mini-fotbal? Ușor de influențat? Nu. Sunt, până la urmă, oameni, sunt și ei oameni, nu sunt roboți. Și să știi că sunt destul de cinstiți și, din punctul meu de vedere, sunt ok. Nu cred că se umblă la arbitrii. Referitor la ce ți-am spus, la cuvântul blat, este mult spus blat. Pentru că blatul, nu vine nimeni cu prăjituri. Și da, cu nu e la tort. Nu vorbim de torturi aici. Da, știu la ce te referi. Nu. Se încearcă acest câștig al cupelor și trofeilor puse în joc și feroase și neferoase câte mai sunt, prin anumite mijloace, dar... Nu, cred că e anumite tertipuri, cum s-ar spune. Tertipuri, tertipuri, ieftine, scumpe, exact. Nu se poate. Revenind la arbitrii, și nu vreau să-i laud, să nu pară că-i laud. Nu, dar din punctul meu de vedere, vorbind... Stric sportiv ca arbitraj? Nu, vorbind din punctul meu de vedere și sincer, consider că sunt supuși unui stres și unui factor... constant de stres. Pentru că știm foarte bine, au parte de multe cuvinte frumoase pe parcursul meciului, atât din tribună, cât și din partea jucătorilor și de o echipă și de alta. Nu ne ridicăm, nu ne scoatem, nu spunem că noi, nu spunem că ăia, nu arătăm cu degetul, dar așa este. Păi da, nici n-am spus niciun nume. Sportul, indiferent că vorbim de mini-fotbal, badminton, bowling sau orice alt sport, oină, vorbim de fair play. Sportul are la bază fair play, are la bază competiția, dar are la bază fair play. Nu ar exista o competiție corectă fără fair play. Păi eu am specific, spune. Și atunci arbitrii, teoretic, fac parte din această competiție și ei au nevoie de același fair play cum au echipele între ele, nu? Eu am făcut un mic apel în... Noi jucăm tur-retur-tur. În tur și jumătate din retur am tot scris pe pagină, am scris despre fair play, am lăudat echipa adversă, am spus și despre arbitrii și cred că ar trebui tratați cu mai mult respect arbitrii. Pentru că, ți-am spus mai devreme, sunt oameni ca și noi și oamenii pleacă de acasă, au și locuri de muncă, de altfel că nu trăiesc cu oamenii din așa ceva și să vină să fie puși în fața unei încărcături și unei presiuni destul de mari la mini-fotbal, nu cred că mai e cazul. De altfel, eu sunt de părere că noi toți care plecăm de acasă, noi, echipa noastră cât și celelalte echipe, trebuie să-și vadă strict de joc și vorba ta să fie bazat numai pe fair play și cred că cel mai bun să câștige prin abilitățile pe care le are. Atât timp cât îți pui în practică abilitățile tale ca om și talentul și munca pe care o ai în spate, cred că este cea mai mare bucurie, asta cred că rămâne, în afară să joci fotbal, știi? George, dacă era vorba despre un podcast despre fotbal, poate am fi avut două reprize a câte 45 de minute, dar aici vorbim despre un podcast despre mini-fotbal care are maxim 40 de minute, așadar o să încheiem acest prim episod aici, o să sperăm să ne revedem și data viitoare, poate cine știe, în același decor sau poate altul, poate alt vin, poate altă licoare aici în fața noastră și cu siguranță alt invitat, că vorba multă sărăcie omului. Așadar, vă mulțumim tuturor pentru că ați fost alături de noi, că v-ați uitat, că v-ați bucurat și vă așteptăm să comentați, vă așteptăm să vă abonați la canalul nostru și vă așteptăm cu tot felul de proiecte noi pe care am putea să le facem. Eu sunt Eduard Preda, el a fost George Ghiță, președintele Oil Friends și noi ne revedem data viitoare. Mulțumim, Alexandru!